Ce speriată e dulce, hai, dar băi, când mai prinde o veveriță așa? Când vezi, dar să fă bugă, no, dar nu ce vrei. Lasă-mă să o iubesc un pic. Hai că țin eu de scară. Ține de scară să nu cadă, da? Mateo, o să-ți placă mult! Foarte mult! Cel mai mult! Uită-te în toate părțile! Ține-te de fierul ăla de mai sus! Așa! Păi am uitat de acolo! Și ai văzut? Ce este înăuntru? Dar așa mă! Păi nu vezi înăuntru dacă nu te urci mai sus! Păi seamnă frian! Să zic eu la Mateo, că el nu știe ce uite înăuntru. Ciza, mă mândru găsit. Serios? Da, dar e o veveriță. Ioi, și Mateo nu a văzut-o. Mateo! Te rog, vino și tu! Doar o veveriță. Dar de ce doar o veveriță? Victor, glumești? Nu! Să vedem cum o scoatem afară. Hai să vedem. O scoat acum. Haide. Haide să vedem. Păi de ce nu m-am blocat? Din partea aia. Eu am auzit ceva fâșiind aici, Victor. Și trebuie să ne băgăm să spălăm rezervorul ăsta pentru că apa asta care se adună de pe casă, uite că se murdărește. Și ia ce avem aici. O veveritică. Dar cum o salvăm, Victor? Și întrebarea este cum a ajuns lemnul ăla aici? Întrebare că a căzut din cer. Lemnul? Da. Nu se poate. Dar cum a ajuns lemnul ăsta aici, Victor? Păi, eu nu știu cum. Întrebare că... cum a căzut din cer? Trebuie să o salvăm. Trebuie să o salvăm, Beata, că e foarte speriată. Da, trebuie, dar să nu o strângi. Nu o strâng, dar mă tem să nu mă muște. Cum să fac să o scot de aici, că ea alunecă? Hai, Titi! Rița! Rița, veverița! Hai, mă cobor eu acolo! Ha? Mă cobor eu acolo și ți-o dau ție. Da, dacă te mușcă de mână! Să te uiți ce uiți! Păi știe că e o veveriță! Să te uiți ce... ce este? Stai încet să nu o sperii, dar ce frumoasă e și cu coada roșie. Ar vrea să scape, dar nu știe cum. Ea s-a băgat aici. S-a băgat aici. Și nu mai poate ieși, că patinează de pe pereții ăștia. Eu m-am auzit foșnic mai de rău și am crezut că e o pasăre. Pentru că noi am tăiat, eu am tăiat capacul ăsta de aici, ca să pot să-l spăl. Și trebuie să curăț și gheabul ăsta pe care vine apa să te rai jos. Casă. Unde? Aici? Nu, nu, o să te rai jos de pe asta, că vreau și eu să mă urc. Aveți grijă să nu cădeți, da? Tu pe unde te-ai suit, domnișoare? Acolo. Ține-te bine, da? Vă țineți de balustrada asta. Bun. Sofia, cum scoatem noi veverița asta de aici? Pentru că ea, uite cum se uită sus, ia uite. Uite, drăguță. Poți să mă scot de aici? Poți, păi, clar că asta vrea. Dar întrebarea este cum o scoatem, că acum ea e probabil speriată și nu aș vrea să ne și muște. Veverița Riza, promis că n-o să-l muști pe tati. Da, mă, pe promisiunea ei eu nu mă bazez. Pe promisiunea ei. Bazează-te! Da, și dacă mă mușcă de mână? Veveriță! Vai de tufa! No. Hai, sari acolo și bagă-te și iau. Trebuie să dau o fugă până în casă. Știi ce mă gândesc? Luăm un prosop. Da, prosop. Fii atent, Sofie. Du-te până la garaj. Mm-hmm.
Și adu la tati mânușile alea groase de sudură. O să o scoți! Știi care? Da, da, alea roșii. Asta o pisică. Să vezi cum o scoate. Te rog frumos, haide! Haide să vadă! Că să fie interesant! Iubită! Nu mă pot scoate! Da, alea s-o! Hei! Mateus, lacu, te rog! Stai de bani! Mă urc pe ăla! Că să fie mai ușor pe ăla! Le-ai pus amândouă? Da, da. Bine. Tati. Da, Victor. Ia-le. Vrei să ți le arunc înăuntru? Nu, nu le arunc acă, păi nu le mai pot lua. Veverița noastră. Acum am intrat în rezervor și nu mai știe cum să iasă. De aia încercăm să o ajutăm. Pentru că veverițe nu pot sări în sus, doar linia de apă, ca și la copac. Desigur, veverițe se urcă în copac. Dar ce drăguță e! Da, o să putem să o mângâiem. Cred că da, încercăm. Sper să nu dea cu gura după mine. Tu ce zici? O să dea oare? Nu cred. Că dacă o ajutăm, cred că o să fie bună cu noi. Crezi că o să-ți dea seama? Da. Eu așa și eu așa sper. Că e foarte drăguță. Da, eu nu știam că veverița intră aici în fructe. Că scâini și tot de periculoasă pentru ea. Păi nu, că i-au venit pe acoperiș, o coborât pe șgheab în jos. Și a ajuns aici în rezervorul ăsta de apă. Nu, nu e apă, Mateo. Nu a căzut în apă și nu e apă. Uite ce ochi albaștri are. Sunt albaștri ochii? Da, nu se vede. Mie mi se pare că sunt albaștri. Sunt maro, parcă. Un negru mai închis. Ia-ți mănușile, tati, să încercăm să ajutăm. E speriată. Bine. Ia ce gheare mare are. Se vede? Mhm. Îți iei mănușile să vede, să vede. Tati. Stai, iubită, stai să se liniștească un pic. Vai! În sfârșit! Da! Am reușit și o să desculță. Hai să ne dăm jos și să îi punem nucile. O să te uiți ce îi? Da, sigur. Hai să mergem jos deocamdată. Gata, de ea e un pic speriată. Destul de speriată. Mă duc să o crepe mami să îi zic că... Stai cu minte că tu ești prietena noastră. Te-am lăsat? Prița. Te-am lăsat să te bagi în garaj de câte ori ai vrut să ne furnuci. Și acum te-ai blocat și noi am reușit să te salvăm, dar nu o să pățești nimic. Te rog, Rița. Să nu pui mâna, că poate dă cu gura și are niște colți mari. Hai, Mateo, să vezi.
încă vie, am scos o vie. Uite ce respiră. Ți-o speriu. Păi da, că asta cine știe de când stă acolo. Dar nu mai bine dat. Ia mă, ții scoada! Ține un pic. Îi dau și drumul, dar deocamdată vreau să mai mă dăresc un pic. Păi eu, să ating. S-a iubită. Păi eu? Nu mai o veveriță. Vreau să văd. N-are ochi albaștri. Știi că veverițele, prin spate, da? Știi că veverițele sunt în aceeași familie cu șobolanii? Nu. Nu. Stop, Victor, că tu ești cam curajos, dar dacă se întoarce capul... Bita! Hai, da. Îi dau drumul imediat, acum dacă tot am salvat-o, să încerc să o fac să fie, ia uite, uite cum dă gândiți. Hai, mămică, hai. Iubita, hai că femeița Rița să te lăsăm să mănânci nogi din nucul ăla. Cine știe de când stă blocat acolo? Da, uite, dă-i drumul, lasă-i nuca acolo, lângă pom sau ceva. Mi-a prins mănușa. O, ce mai noguri! Au! Au! Tu ce mai ca sări pe tine, te aprinde de obraz. Io, ce speriantă-i, dă-i drumul. No, hai, dar băi, când mai prinde o veveriță așa? Când vezi, nu, ți-o fă bugată, no, mă, dar înveci, lasă-mă să o iubesc un pic. De ce să nu mai faceți și voi așa? Iubito! Să nu sară pe față! O țin pe lupa! Că-mi cască frică! Mai vei pe la noi! Să mai vii la noi, iubită. Gata de ea. Ce-ai tu? Ce-o, mamă? Îți mai... Nu te teme, că noi nu vrem să-ți... Noi punem mâna la gură. Dar nu mă poate musta. Nu, lasă mănușa. Lasă mănușa. Ce mănânc, ce mănânc. Hai că te las, iubita. Gata, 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 gata. Nu, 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 că vreau. Stai să nu s-arunce cu gura după mâna ta. Deci, stai să vedem ce este. Hai să vedem ce e, băiețel sau fetiță. E fetiță. Are puțucă. E fetiță. Bravo, iubita. Rița! Să ne faci pui. Să ne faci pui mulți și să mai vii pe la noi, da? Cred că zice bine, bine, o să mai vin, dar lăsați-mă acum. Pe copac. O punem aici în cireș? Nu, da, până la fa. La nuc. Că hai poate să un cap. Să ia să-l mișnești și apoi să-i duci ea. Nu, hai. Du-te, mamă. Du-te. Lupa, nu-i voie. Nu-i voie, nu-i voie. Vine aici, Victor. Lasă-o că e speriată. Poate e prea obosită. Parița. Pa! Lupa, nu-i voie! Lupa! Nu-i voie, Lupa! Aici! Pa! Lupa! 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 Nu are! Hai, mămică! Hai, da, bine! E prietenoasă! Nu e prietenoasă! Cred că e super speriată! E prea speriată! Ar trebui dus acolo, în jos, mă bine! Da! Hai, bobica!
Îi mai băga de... Stai că poate ne împrietenim și o să mai vină și când o să mai vină îi dăm alune și îi dăm tot felul, că ea e doar sălbăticită și nu știe că nu-i facem rău. Dacă Rița, noi ți-am pus un nume frumos, am vrut să-mi spune un nume frumos. Ai grijă la pom. Ți-am pus, doar că... Rița, poți să vezi cum e furt câte nu-ți vrei. Păi asta-i treaba, că poate să vină la furat tot timpul. Eu zic să o pui acolo printre lemnii noi. Un câip de vacanță, nu Rița? Nu, o pui aici, pe lemne. Ca pe să aduce ea undeva. Nu, nu. Hai jos cu ea. Să o pun aici? Nu! Da, nu știu ce să spun. Ori cădea lemnele. Tu parcă aș mai vrea să o domesticesc. Atunci tu vrei una, ea vrea alta. Da, și ar vrea să mănânce mâncare gratis. Da, dar poate are pui în ceva cuib. Nu-i bai. Și cred că ăla care... acolo, copii. Ăla care a murit, cred că-i tata lor. Cam fără vlagă, Beata. O să mai vin pe la voi, o zice. Înăuntru a fost foarte vioaie. Sofia, stai pe loc. Stau. Și eu, după ce vin, stau. Eu zic că... Ai venit și stau pe loc. S-a speriat. Da, s-a speriat, Bietuca. S-a speriat. A fost extrem de speriată. Așa-i? Și dacă are puiuți, când o să crească mari puiuțe, poate îi vedem. Așa-i Rița. Se vede că și cum ar fi foarte aproape de ea. Și dacă asta o să fie povestea ta preferată, le poți zice la copilași. Că cred că și bebelițe le pot zice povești la puiuți. Nu? Ce bani? Pare că are un atac de panică. S-a dus. Ce înseamnă un atac de panică? Atac de panică e când e foarte frică. Când e foarte frică și nu știe ce să mai facă. Adușește apa, mami. Nu înțeleg cum să vii altă. A plecat. Și-o prinde ceva acolo. Uite că ies urzicile. Ce ai găsit? Și-o găsit un loc sigur, de poate să stea. Pa, Veverița! Dragi prieteni, astăzi a fost o aventură specială, am reușit să salvăm Veverița. Dacă v-ați uitat la acest video până la final, vă mulțumim că ați fost alături de noi. Vă rugăm să ne dați un like, să distribuiți acest video și să ne lăsați părerile voastre în comentarii. Vă salut și ne vedem data viitoare!